te împaci cu cineva care dispare pentru 3 zile și vine și îți spune prietenului, dar s-a împăcat cu fosta lui și s-a întors la fosta lui. Și s-a enervat, pentru că l-a sunat vreșoara să-i spună să vină că prietena lui are o criză de panică, moare acolo, efectiv, simțeam că era să mor. Pentru că omul care nu vrea să te lase să pleci de acasă și vrea să te țină în casă, știe exact ce să-ți spună, să rămâi în casă și să te facă să crezi că tu asta vrei, pentru că el nu-ți spune direct, nu te du. Bună, ce faceți? Sper să fiți foarte bine. Eu sunt Andreea și în acest video de astăzi vreau să vorbim despre diferența de vârstă într-o relație. Chiar și acum, în momentul de față, am o relație cu diferență de vârstă și eu. Eu am aproape 21 de ani și prietenul meu are 30, deci avem o diferență aproape de 10 ani. Dar astăzi nu vreau să vorbesc despre relația a mea actuală, vreau să vorbesc despre prima mea relație. Prima mea relație a fost la 15 ani și fostul meu avea 21. Și motivul pentru care vreau să vorbesc despre această relație, această fostă relație a mea, este pentru că 15 ani este o vârstă foarte fragilă și dacă se uită acum cineva la mine prin vârstele acelea de la 15 ani în sus până la 17-18 ani, poate acest video să-l ajute, poate să se regăsească cu ceva, orice. Nu o să vă spun exact cum ne-am întâlnit, totul acolo, pentru că o să vorbesc, cred că vreo 5 ore dacă vă spun exact totul ce s-a întâmplat, dar dacă vreți pot să vă fac un story time despre asta. Deci haideți să începem. Eu cu acest fost am fost on and off cam un an. Adică vreau să vă zic asta. Deci, ca să înțelegeți cu ce om eram eu împreună, după 3 luni de relație, cred că nici 3 luni, a dispărut. Ce vreau să spun prin a dispărut? Aveam noi o ceartă și eram în faza în care ne-am împăcat, dar nu ne-am spus asta între noi, era ceva cam ciudat acolo, nu știu exact cum să explic că era faza, dar eram împreună, nu eram împreună, eram acolo. Eu eram prietenă cu toți prietenii lui, eram, să spunem, în același grup de prieteni și mă sună într-o zi unul dintre prietenii noștri să mă întrebe dacă vreau să mă duc la piscină cu grupul nostru de prieteni. Dar nu am menționat fostul meu nicăierea. Eu deja aveam să vorbesc cu el aproape o zi și mie mi s-a părut ciudat. Bă, dar de ce nu îl menționează? Mi-a menționat pe toți, pe el de ce nu? Dar am zis, hai, nu băga în seamă să vedem. A venit și m-a luat prietenul ăsta al nostru ca să mergem la piscină, am ajuns la piscină, erau toți acolo, în afară de el. Dar am zis, hai, nu băga în seamă, poate era la muncă, poate încă dormea. Nu știi. Nu băga în seama o zi, nu băga în seama a doua zi, nu băga în seama a treia zi. Bă, după 3 zile, nevorbind cu acest om, care cum ar fi era prietenul meu, era ciudat. Chiar și dacă eram într-o fază în care nu eram împreună, 3 zile e prea mult. Și am stat eu așa cu neuronii mei la 15 ani să vorbesc cu ei să vedem oare de ce s-a întâmplat când a dispărut. Și fac eu click. Bă, să dacă s-a întors la fosta lui. Noi când ne-am combinat, el ieșise dintr-o relație de vreo 3 ani și fosta lui rămânea cu el în aceeași casă, ea avea copil cu altul, au făcut o familie, să spunem, erau ei 3. Bă, și după 3 zile mă gândesc și eu, bă, să întreb. Să întreb și eu pe cineva, dar ce s-a întâmplat cu omul ăsta? A dispărut, a murit? Ce s-a întâmplat? Și mă duc să întreb pe acest prieten al nostru care m-a sunat să mergem și la piscină, pentru că cu el eram așa mai apropiați. Și îmi spune, da, s-a împăcat cu fosta lui și s-a dus să rămână cu fosta lui în orașul ei. Și s-a întors și mi-a spus, dar nu fi tristă, că oricum ești mică și era să vrea niște lucruri pe care tu nu puteai să-i le dai. Ce să spun și eu? Plec acasă, bufnită în plânsuri, cred că vreo 2-3 săptămâni nu mai ieșeam din casă. Altă deșteaptă eu se întoarce după 3 luni, după ce s-a despărțit cu fosta lui. Și ce putea Andreea să facă? M-am împăcat cu el.
Nu o să fiu prea dură cu mine, aveam și eu 15 ani, era și prima mea relație, dar nu vă sfătuiesc să faceți același lucru ca mine. Nu prea cred să iasă bine, niciodată nu iese bine așa ceva. Te împaci cu cineva care dispare pentru 3 zile și vine și îți spune prietenului, dar s-a împăcat cu fosta lui și s-a întors la fosta lui. Ce vreau să vă zic este că fostul meu scrie muzică, cred că încă scrie, și punea pe YouTube. Deci aici unde stăteam eu era mai cunoscut să lăsa telefonul lângă mine. Foarte multe ori s-a întâmplat lucrul ăsta, să las telefonul lângă mine și să văd mesaje de la fete care ba îi trimiteau pupici, ba îi trimiteau inimioare. Și mă refer că aveau conversații normale. Nu am intrat niciodată în telefonul lui să mă uit la mesaje, niciodată. Vedeam, dacă lăsa telefonul lângă mine, lucrul ăsta îl vedeam de la notificările care veneau. Și cum mi-am dat seama că vorbea cu ele? Pentru că răspunsurile care le avea înapoi erau răspunsuri că aveau conversație mai sus. Și veneau răspunsurile cu 30.000 de milioane de inimioare și cu tot altceva ce mai spuneau ei pe acolo. S-a întâmplat odată, s-a întâmplat de 2 ori, s-a întâmplat de 3 ori. Și după ce l-am întrebat ce sunt fetele astea, de ce vorbești cu ele, se întoarce și spune: bă, dar hai, lasă-mă în pace, bă, că sunt fanele mele, cum să nu răspund la fanele mele? Cum să nu răspundă la fanele lui? Spoiler dacă o să vă fac story time-ul, dar nu am aflat 100%, dar exact cum au discurs lucrurile după ce ne-am despărțit, cam vreo 96-97% m-a înșelat. Un alt lucru pe care l-a făcut a fost când o prietenă de-a mea avea ziua ei de naștere și vrea să-și facă ziua de naștere în club. Am zis și eu, vezi că mă duc la prietena asta mea, la ziua ei de naștere și o faci într-un club. Ce am vrut să-i spun și eu așa ceva ca început? Și că fetele care se duc în cluburi să duc ca să găsească pe cineva să-și treacă noaptea și că băieții numai asta caută, deci băieții care se duc în cluburi numai pentru lucrul ăsta se duc în cluburi, să găsească pe una acolo și-și treacă seara și pe gata. Și că dacă eu vreau să mă duc, pot să mă duc, dar eu știu părerea lui despre asta. Spun eu, efectiv, acum cu 2 săptămâni înainte, s-a dus în club. Și vreau să mă duc și eu cu el, dar mi-a spus nu, pentru că era să se ducă numai băieți și nu puteam să mă duc. Și am spus, deși tu pentru asta te duci acum 2 săptămâni în club, să găsești una, să faci ce vrei să faci cu ea și pe aia să te întorci înapoi. Și ce mi-a zis înapoi? Nu că eu nu sunt ca ei alți. Nu, eu nu fac așa ceva. Eu știu cum fac ei alți, dar eu nu fac așa. Și ghițiți ce am făcut eu? Nici nu m-am dus la ziua prietenei mele și nici nu am continuat cu conversația asta pe care o aveam și a rămas acolo. Pentru că omul care nu vrea să te lase să pleci de acasă și vrea să te țină în casă, știe exact ce să-ți spună, să rămâi în casă și să te facă să crezi că tu asta vrei, pentru că el nu-ți spune direct, nu te du. Dar știi exact ce să-ți spună care să te țină acolo, să vrei să rămâi în casă. Deci, cred că într-un an în care eram împreună, am ieșit de 2 ori la cafea cu cea mai bună prietena mea de pe timpul ăla. Atât. Deci pentru un an eram numai eu cu prietenii lui și simțeam că eu vroiam asta. Credeam că eu eram problema. Eu vreau să rămân în casă. Omul care vrea să te țină în casă știe exact ce să spună. Bine, acum eu având efectiv 15 ani, acum la vârsta în care sunt acum la 20 de ani și cu o relație de aproape 3 ani, cu o relație care și aceasta are o diferență de vârstă, dar amândoi exact ce vrem, acum nu aș mai face aceleași lucruri. Dar cred că cel mai urât lucru pe care omul acesta efectiv l-a făcut a fost într-o zi în care eram la verișoara lui, care eram prietene, și eram la ea acasă, m-am dus la ea plângând în hohote, tocmai avusesem o ceartă cu părinții mei și în momentul acela am făcut prima mea criză de panică. De să mai respir, tremuram, nu mă simțeam deloc bine, simțeam că era să leșin. Și îl sună verișoara sa, pentru că noi eram la ea acasă ieri, la un prieten acasă, și îl sună verișoara sa, dar vină repede că nu știu ce să fac, era și ea în șoc și s-a enervat.
pentru că l-a sunat verișoara să-i spună să vină că prietena lui are o criză de panică, moare acolo, efectiv. Simțeam că era să mor. În final a venit. A venit, eu fiind pe carapea după ce m-am liniștit puțin, cu pături pe mine pentru că încă tremuram, simțeam că mi-era frig. Și vine, mă ia în brațe și se întoarce și îmi spune, dar eu vreau să fiu cu o femeie puternică, nu cu o femeie care păsește crize de panică și prostii din astea. Cum să-mi las eu prietenii să vină aici pentru lucrurile astea? Da, acest om, având efectiv 21 de ani și fiind efectiv cu o fată de 15 ani, poate să întoarcă și să-i spună, la prima ei criză de panică, că el vrea să fie cu o femeie puternică și că cum să îl întrerup de a fi cu prietenii lui, care era efectiv cu prietenii lui în fiecare zi, să-i spun să vină pentru că eu am pățit o criză de panică și simțeam că era să mor. Aș avea să spun încă 1.000.000 de lucruri despre acest om, dar pentru că pot să rămân aici să vorbesc cred că 5 ore despre toate lucrurile care s-au întâmplat, o să rămân aici cu lucrurile astea care vi le-am spus până aici. V-am spus, dacă vreți un story time pot să vă fac, să vă spun exact ce s-a întâmplat. Deci, dacă cineva vă face să vă simțiți că nu vă lasă să vă trăiți viața, trimiteți-l la masă. Noi avem o viață pe care trebuie să o trăim full, trece timpul, nici măcar nu-ți dai seama cum trece. Deci, să nu lăsați pe nimeni să vă spună cum vreți să vă trăiți voi viața. O să vă trăiți viața exact cum simțiți voi că vreți să o trăiți, cu oamenii care vreți, să trăiți momente pe care le vreți, dacă vreți să mergeți oriunde să puteți să mergeți, să nu vă fie frică, oricât de mult credeți că o să faceți o familie împreună, nu o să iasă. La un final sigur nu o să iasă lucrul ăsta, pentru că nu o să rezistați acest lucru, să aveți pe cineva pe cap, să vrea să controleze orice pas faceți, să nu puteți să faceți nimic fără să-l întrebați, să trebuiască să vă spună el da sau nu la orice. O să se strângă totul în voi, totul, până când o să faceți un bam mare. Și asta o să fie tot. Nu o să mai vreți să mai vedeți omul ăla în fața voastră, nu o să mai vreți să mai aveți nimic de a face cu omul acela. Și foarte păcat să ajungeți la momentul acela ca să vă dați seama că omul acela nu era bun pentru voi. Deci, cât mai repede, cât mai bine. Să lăsați acel om să ducă unde vede cu ochii și voi să vă continuați viața exact așa cum vreți voi. Și da, sper că acest video v-a ajutat. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să veniți la mine pe Instagram, unde o să ne vedem pe fiecare zi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să veniți la mine pe Instagram, unde o să ne vedem în fiecare zi. Și oricine vrea să-și împărtășească povestea lui aceasta cu noi, ori aici în comentarii, ori la mine pe Instagram, în mesaje, sunteți bineveniți. Chiar vreau să aud experiențele voastre și prin ce ați trecut voi cu foștii voștri. Și nu uitați să lăsați un like și un subscribe și noi ne vedem săptămâna viitoare. Pa, pa!